Fetița cu chibrituri. Era o seară foarte friguroasă. Tocmai începuse să ningă și străzile erau pustii. În ultima zi din an, oamenii stăteau acasă, pregătiți de sărbătoare și plini de speranțe pentru anul care stătea să înceapă. Fetița cu chibrituri se plimba singură pe străzi, desculță și cu umerii acoperiți de un șal. În ziua aceea, biata fată nu vânduse nici măcar un chibrit și nu se putea întoarce acasă fără niciun ban, căci ar fi fost pedepsită. Așa că a început să colinde străzile, privind pe la ferestrele luminate și suspinând. Este ultima zi din an, toată lumea sărbătorește, în timp ce eu stau și îngheț. Gerul nu i-a dat răgaz, așa că la un moment dat fetița s-a așezat în zăpadă. Ca să-și încălzească degetele care aproape îi degeraseră, a luat un chibrit și l-a frecat de peretele unei case. O flacără caldă și strălucitoare s-a aprins deodată, mângâiindu-i chipul și pentru o clipă fetița s-a simțit mai bine. Prin lumina flăcării, în fața micuței scăpăra o sobă de cupru în care trosneau bușteni mari de lemn. Apropiindu-și picioarele de foc, fetița s-a gândit: ce minunat! Pe această vreme rece este exact ceea ce îmi doream. Dar deodată flacăra s-a stins și soba a dispărut. Apoi fetița a aprins un alt chibrit și a văzut apărând, ca prin magie, o masă frumos decorată, plină cu bucate alese. Această gâscă prăjită trebuie să fie tare delicioasă, a suspinat copila la vederea atâtor bunătăți. Apoi a încercat să atingă mâncarea, dar totul a dispărut într-o clipă, ca prin vrajă. Noaptea era tot mai rece și apăsătoare, așa că sărmana fetiță a aprins un alt chibrit. De data aceasta, înainte ei a apărut un falnic brad de Crăciun, pe ale cărui ramuri răstrăluceau lumânări minunate. Ce frumos! Câte cadouri sub brad! O, de-ar fi unul și pentru mine! Și spunând acestea, a întins mâna să ia unul, dar chibritul s-a stins deodată. Bietei fetiței se părea că flăcările lumânărilor se înălțau sclipind spre cer, dar de fapt ea vedea stelele ce luminau în noapte. Și când una dintre ele a căzut, urmată de o dără lungă pe cerul întunecat, fetița și-a amintit de vorbele bunicii sale dragi: când vezi o stea căzătoare, înseamnă că un suflet se înalță spre cer. La scurt timp după aceea, fetița a prins un alt chibrit și înaintea ochilor ei, înconjurată de lumină, a apărut bunica. Bunico, bunico, știu că lumina se va stinge și că tu vei dispărea la fel ca soba de cupru, gâsca prăjită și bradul de Crăciun, dar te rog, ia-mă cu tine, a implorat-o fetița întinzându-și brațele spre ea. De teamă că și bunica ei o să dispară, a început să aprindă chibrit după chibrit, până când i-a auzit din nou glasul: vino, scumpa mea, vino cu mine. Apoi micuța a simțit o îmbrățișare caldă și i s-a părut că se înalță spre cer, scăldată într-o baie de lumină. Dintr-o dată nu mai simțea nici frig, nici foame, îi era bine. A doua zi, câțiva trecători au descoperit upușorul fără viață al sărmanei fetițe și, văzând în jurul ei toate acele bețe de chibrit, au spus cu glasul trist: bietul copil, probabil că a vrut să se încălzească. Nimeni n-avea să-i afle vreodată secretul. Bunica ei venise să o ia cu ea în ceruri pentru totdeauna.